Ei, salut! Astăzi avem un lucru, un N20 P20A, cel de 245 de cai. O să vă arăt din ce este compus, ca să știți. Pompă de apă electrică. Și asta pompă de apă electrică să știe că mai pică din când în când. O să ia mașina overheat. Turbo prin scroll, adică 1 cu 4, 2 cu 3. Gazul vine separat pe paleții turbine, pe evacuare. Este acționată de un actuator electric care se pune aici. Asta este clapeta de wastegate. Săcănitul ăsta este clasic la orice mașină cu wastegate metalic, da? Cu clapetă. Când se închide nu mai face zgomot, când e deschis, zgâlțe. Ori de câte ori faceți intervenția asupra acestui motor, distribuție sau alte lucrări mai complexe, aveți această tijă. Ea este răspunzătoare sau e însărcinată, să zic așa, cu fluidizarea sau pulverizarea uleiului pe axă. Da, ea asta face, are niște găuri micuțe pe jos pe aici și împrăștie ulei pe toată axa. Asta este valvetronicul, este motorașul. Acest motoraș închide și deschide admisia, să aibă aer în funcție de cât are nevoie. Vanoșii, dacă aveți eroare cu vanos position not reached, de obicei pe exhaust aici, înseamnă că vanosul este defazat, trebuie schimbat cu totul, nu vă mai chinuiți cu solenoizi și altele pentru că nu va funcționa. Față de celelalte N-uri, acest motor are solenoizii de vanos, îi are în vanos direct, nu sunt puși separat în blocul motor cum este la N43 sau N54 sau N53. Acest motor este de pe un hibrid, vedeți, are motorul electric, starterul este separat, nu este un clasic N20. Așa arată o volantă, da? Volantă cu masă dublă față de, chiar dacă este pe automat, volanta la hibride este total diferită față de motorul clasic. Da, deci aveți cei care aveți hibride pe N20, aveți volantă cu masă dublă față de clasicul N20 care vine pe cutie automată unde nu există volantă, există doar convertitor. Să vă mai arăt o chestie interesantă, vedeți uleiul ăsta, această conductă de alimentare cu ulei a turbinei, din păcate are o garnitură prin care scapă ulei, iar dimineața la rece, prima pornire o să vă dea cu fum dacă se duce acea garnitură. Ca să poți să o schimbi este un adevărat chin, pentru că acesta vine prin spatele turbinei, undeva pe interior, da? Undeva pe interior acolo și se prinde în bloc. De aici o scoți ușor, dar pe partea asta altă este chin. Deci dacă aveți fum dimineața la rece pe N20, 2-3 secunde cât timp pornește motorul, să știți că este de la acea țeavă.